Balanțele mele frumoase, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus cu mesaje în plus pentru voi, pentru luna octombrie, bineînțeles, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. O să vorbesc un pic mai jos, așa, mai încet, aș spune eu, pentru că sunt foarte accelerată. Vorbesc tot timpul tare și încep să-mi pierd vocea la un moment dat. Așa că sper să mă auziți bine. Mi-am ridicat microfonul cât mai aproape de gură și, na, puneți-vă și voi căști în cazul în care nu se aude așa cum sunteți obișnuiți. Începem să vedem primele 3 mesaje pentru voi, dragii mei. Primul mesaj, a primi, foarte tare, da, invidie, să primești invidie nu este, hai să spunem așa, cel mai înțelept, da? Și avem iartă-te, un mesaj important pentru unii dintre voi. Avem la capătul cărților independență. Ok, mesajele bonus pentru voi vor să vă arate că este momentul să începeți să primiți sau să vă deschideți să primiți, să învățați să primiți, pentru că balanța, în general, hai să spunem că este o caracteristică negativă a balanței. Balanța caută să fie bine, da? Și ea se poate adapta în anumite grupuri de persoane sau se poate adapta evenimentelor, se poate adapta partenerului de viață doar ca să fie bine și nu pentru a exista neapărat reciprocitate. Balanța nu știe să ceară. Da? Balanța în astrologie ne arată că este arhetipul echilibrului și al reciprocității și a înțelegerii că fiecare dintre noi suntem pe acest pământ, pe această planetă, suntem făcuți din același lut, suntem din aceeași, din același material făcuți și că suntem egali. Însă, balanța fiind arhetipul echilibrului, este prima care trebuie să învețe reciprocitatea și echilibrul. Nu să se piardă în adaptabilitatea lângă celălalt ca să fie bine, ci balanța trebuie să învețe că trebuie să și primească într-atât încât dă. Sau să învețe să ofere dacă balanța e polarizată pe cealaltă parte, adică pe energia berbecului, pentru că, când o să reușesc să termin cu acest curs de astrologie pe care îl tot propovăduiesc, dar nu găsesc timp niciodată să fac, sau cel puțin nu găsesc maniera în care să structurez cum vreau eu, ca să fie captat foarte bine de voi. Până atunci o să vă tot povestesc așa în momente de genul ăsta, da? Ca balanța să ajungă la acel echilibru, trebuie să conștientizeze dacă este polarizată sau nu energia ei, pentru că există foarte multe balanțe care se comportă ca niște berbeci, adică sunt egoiști, sunt, nu știu, pe partea negativă, că nu ne polarizăm pe partea pozitivă, atenție, da? Niciun semn zodiacal nu se polarizează cu părțile pozitive 100% al celuilalt arhetip, se polarizează pe negativ. Așadar, putem vedea în acest context, pentru că vorbim despre balanțe, vedem balanțe polarizate pe energia berbecului în totalitate, unde sunt, cum am zis, egoiste, îți invadează teritoriul, nu te lasă să vorbești, te critică, de ce nu? Sunt foarte curajoși, da, pe pozitiv, sunt foarte curajoși, încep o grămadă de proiecte, poate nu le termină, însă ei încep. Așadar vedem o balanță berbec, să spunem așa. Când este polarizată pe partea balanței, balanța e polarizată pe propria energie,
Pe partea negativă, manifestarea este de a complace sau de a face pe plac celorlalți, ca să fie bine, domne, da? Ei bine, ca balanța să învețe echilibrul, trebuie să învețe, în primul rând, că ceea ce ea oferă trebuie să și primească. Și de-aia vorbim aici despre unii dintre voi care nu știți să cereți sau nu știți să primiți, nu știți să vă impuneți. Caracteristicile berbecului pe care voi le puteți prelua sunt curajul de a pune piciorul în prag și de a pune o limită și să spui stop până aici, ok, ți-am permis, nu știu, nu mă mai dau după tine, e momentul să începi și tu să oferi ceea ce eu ți-am tot oferit. Și atunci este când te polarizezi pe energia arhetipală a berbecului, în care, pe pozitiv, în care impui o limită sănătoasă. Și înveți să ceri, domne, da? Acum, ideea sau problema pe care o văd aici este că următoarea carte este invidia. Acum, eu aș spune că dacă tu, într-un fel sau altul, hai să spunem așa, o variantă este: unii dintre voi sunteți persoane independente, însă sunteți atât de independente încât sau vreți să arătați doar această măscuță de independență și siguranță în sine, într-atât încât spui eu n-am nevoie de nimic de la nimeni, eu sunt, nu știu, pe picioarele mele și într-un fel sau altul, nu știu dacă dorința voastră, eu sper să nu fie, pentru că aici avem următorul mesaj, iartă-te, dorința voastră să fie ăia la alții din jurul vostru ochioși pe voi, adică să nu vă doriți să atrageți invidii, dragii mei, nu este nicio fală să fii invidiat sau tu să cauți să fii invidiat, nu, e ca și cum tu îți dorești să atragi energii negative în viața ta și te fălești cu asta. Uite, mă invidiază toată lumea că eu sunt nu știu cine. Nu, treziți-vă pardon, îmi cer scuze. Nu treziți-vă că sunteți voi adormiți. Fugiți de energii negative. De ce să vă doriți să fiți invidiați? E cea mai de joasă spiță energie, invidia, pentru că invidia nu aduce doar, vezi, Doamne, că te invidiază lumea că ai tu mai mult ca ei sau ești mai deștept ca ei. Nu, lumea nu te invidiază pentru asta. Invidia pe care o transmite către tine se manifestă sub energii malefice, ascunse, obscure, care la un moment dat în viața ta vor începe să vină sau să se întâmple evenimente pe care o să zici, de ce, Doamne, mi se întâmplă lucrul ăsta? Dacă este cazul unora dintre voi, iertați-vă, iertați-vă că până acum ați făcut așa, da? Iartă-mă, Doamne, că n-am știut ce fac, că am vrut eu să arăt că sunt nu știu cine și să îi fac pe alții să mă invidieze. Asta pentru prima variantă. O altă variantă aș spune pentru cei care nu știți să cereți în reciprocitate, da? Ca să puteți să cereți, ca să vă puteți recupera această independență, da? Poate că ar trebui să scoateți la suprafață acea furie pe care o aveți în interiorul vostru, pentru că invidia aici nu arată, sau acest mesaj nu vorbește doar punctat doar despre invidie. Poate fi interpretat ca fiind furia noastră, ceea ce am reprimat. Ți-aș rupe gâtul că tu nu vezi că trebuie să oferi în relația asta, de exemplu, relație de tot felul, relație de prietenie. Ești tu foarte generos cu toată lumea și în sufletul tău strângi o grămadă de ranchiună pentru că lumea e nesimțită și doar profită de tine. Nu scoți la suprafață acea furie, frustrare, da? Nu o scoți. Și aici e ca și cum pretinzi tu, da? Să vină lumea înapoi și să-ți ofere în reciprocitate ceea ce tu le oferi, când
tu nu izbucnești și le zici, îți dau una peste ochi dacă mai vii doar să profiți de mine. Între ghilimele, mă înțelegeți? Mie se berbecul, ce să fac? Asta e. E ca și cum aici se spune, iartă-te pentru faptul că nu ai știut să scoți furia din tine până acum, însă de acum înainte scoate-o. Eliberează-te de a reprima tu toate rahaturile, da? Și după aia stai tu așa bolnav pe dinăuntru pentru că lumea nu vede, domne, că te ia de fraier, știi? Ca tu să devii o persoană independentă cu adevărat, să nu aștepți să ți se ofere, da? Nu aștepți să ți se ofere, ci în momentul în care vezi că se profită de tine, pui piciorul în prag și pui o limită, da? Da. Hai să vedem mai departe. Ce mesaje mai avem pentru voi? Asul de cupe. Această carte vorbește despre potențialul tău. Ce simți în inima ta? Îți bate inima? Pentru că aici mesajul este următorul. Simți asta în inima ta? Adică ce simți? Simți cum inima îți palpitează, cum îți bate inima, da? Acolo se află potențialul tău. Potențialul din asul de cupe este, în primul și în primul rând, acea ascultare a inimii, da? Pentru că atunci când mie inima mea îmi spune că, domne, ești prea generos, intuiția mea îmi spune nu trebuie să-l mai ajuți pe X și pe Y, sau nu trebuie să te mai duci tu să te oferi pe tavă celorlalți, da? Celor care profită de tine, atenție, să facem o diferență. Acolo se află răspunsurile, în interiorul tău. Tu știi foarte bine cine merită și cine nu merită ajutorul tău. De ce nu-ți folosești acest potențial? Îmi vine mie să te întreb. De ce nu-ți asculți inima, instinctul? 5 de cupe. 5-ul de cupe este cartea tristeții, este cartea, nu știu, părerilor de rău, a eșecurilor, a tuturor acelor evenimente urâte din viața noastră, din trecut, pe care noi nu le-am, hai să spunem că nu le-am vindecat sau nu le-am uitat. Da. Acest card vine cu următorul mesaj. Ceaiul vărsat nu înseamnă sau nu este sfârșitul lumii. Faptul că ai avut multe eșecuri, faptul că ai fost, nu știu, ai avut multe suferințe, evenimente urâte, invidioși în jurul tău, habar n-am, da, mă înțelegi ce vreau să spun. Faptul că te-ai simțit umilit, părăsit, 5-ul de cupe poate fi o carte a doliului, da? A inimii grele, într-un fel sau altul, acea tristețe care parcă nu pleacă din sufletul tău. Aici e vorba, indiferent ce s-a întâmplat. Nu e sfârșitul lumii, nu mai încearcă să nu mai faci o tragedie din absolut nimic din ce s-a întâmplat în viața ta urât. Ai un mare potențial și tu știi foarte bine ce-ți spune inima ta, doar că nu te duci către ea, ci pur și simplu ești către exterior mai mult decât către interior. Cavalerul de cupe, numai cupe aici la voi, as de cupe, 5 de cupe, mesajele sunt pe partea interioară la voi. Acest card spune următorul mesaj. Romantizează momentul prezent de fiecare dată când ai ocazia. Acum, să romantizăm un moment nu înseamnă, domne, să trăim așa, să fim poeți și romantici și zen, așa ca și cum în momentul ăsta trăiesc cea mai bună, da, să faci mantre de alea tâmpite, că eu așa le numesc, iar mă ia valul.
Nu merge cu mantre tâmpite, dragii mei, vă spun din proprie experiență și vă spun din ceea ce aud și din ceea ce vorbesc cu alte persoane. Nu merge atâta timp cât tu nu ești pe frecvență înaltă, cu adevărat, și să-ți respecti ce spune inima ta și să nu stai în plânsuri de milă că ți s-a necat toate corăbile și după aia, printr-un soi de falsitate, da, între ghilimele, un soi de mască, mă pun în poziție de zen și zic mantre pozitive ca să văd cumva sau să mă conving singur, da, că vezi, Doamne, viața mea e minunată, dar numai eu știu ce e în sufletul meu, că eu tot plâng aici. Da. Nu râd că râd de voi, dragii mei, să ne înțelegem, râd pentru că mie mi se pare, cum să spun, hai să zicem așa, mi se pare strigător la cer într-un fel sau altul, să fim de acord cu ceea ce auzim pe anumite canale și după aia să facem tot ceea ce, da? Nu poți să fii de acord cu ce asculți în acest moment și după aia să faci ceea ce tu ești obișnuit să faci. Fă ceva, trebuie să se producă clicul, da? Așadar, tu bucură-te de fiecare moment, indiferent că e un moment trist. Atenție, pentru că aici, în această etalare, am început cu acea primă variantă pentru unii dintre voi în care vreți sau folosiți generozitatea ca să fiți invidiați și nu e ok pentru voi, renunțați la acest aspect. Și aici e vorba despre romantizează momentul prezent, chiar dacă, da, chiar dacă acum nu ești ok cu tine însuți. Ca și cum bucură-te și de momentul ăsta în care suferi, dacă vrei să plângi, plângi, că tu te trezești acum cu aceste mesaje și îți dai seama, da, mă, așa e, asta am făcut. Mă iert, mă iau, mă duc în dormitor, bag nasul în pernă, plâng jumătate de oră și zic, trezește-te, hai să ne dăm jos din pat și hai să vedem cum, Doamne iartă-mă, facem să ne ascultăm inima asta, da? Care ne zice, așa nu, dragă balanță, ce asta e, iartă-te, dar bucură-te. Mă bucur că în sfârșit m-am trezit, da? Și am înțeles că nu trebuie să mai fac așa. La capătul cărților avem roata norocului. Dacă nimic nu ți iese cum sperai, fă un descântec, îți spune acest card. Nu trebuie să te apuci de descântece sau de, nu știu, ați curăța casa de energii. Da, poți să o faci, bineînțeles. Și eu am momente când îmi curăț casa de energii pentru că se strâng energii negative în anumite momente. Ce să zic, roata norocului știm că este o energie repetitivă sau un tipar repetitiv. Știm că e un cerc vicios în care ne învârtim așa ca un hamster într-o roată. Până nu conștientizăm că trebuie să facem schimbări, pentru că roata norocului vine cu mesajul pozitiv, da, de schimbare, nu-ți folosește la nimic să faci doar un descântec, ci trebuie să faci și o schimbare ca să ieși de acolo. Exact cum am zis, acel click despre care vorbeam. Hai să vedem mai departe. Îngerii iubirii, ce mesaje au pentru balanțe? Izolare, na. Da, deci aici suflet pereche sau geamăn și flirt. La capătul cărților avem deschideți mintea, da? Adică viziunea, capacitatea de a, hai să spunem, de a înțelege poate altfel lucrurile. E nevoie să se facă click-ul. Doar asta îmi vine în cap, da? Fă click-ul odată. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei,
Nu știu dacă se întâmplă ceva în relația voastră, având aceste cărți aici, pentru că eu nu pot să citesc doar Îngerii Iubirii, nu, trebuie să privim contextul întreg al acestei povești și să relaționăm cu mesajele Îngerilor Iubirii. Aici vorbim despre a primi, a oferi și a primi. Dacă tu în relația ta ai făcut mult mai multe doar pentru că așa ai considerat tu cel mai bine și de fapt ai suferit foarte tare, avem un 5 de cupe, ori ai fost dezamăgit continuu de partenerul de viață sau mă rog, vorbim despre cupluri, se poate citi viceversa, să nu uităm niciodată, ori partenerul te-a dezamăgit continuu, ori tu l-ai dezamăgit pe el, aici fiecare să-și așeze mesajele acolo unde îi se potrivesc. Ideea este că e posibil ca unii dintre voi să fi făcut mult mai mult sau să fi oferit mult mai mult decât ar fi trebuit și să fi suferit continuu. Ori, hai să zicem că de multe ori scuza este îți iert tot ce ai făcut, chiar dacă, nu știu, poate s-au întâmplat alte lucruri. Avem un cavaler de cupe, ăsta este mai, hai să-l numim cuceritor, nu, hai să nu-l numim aventurier, îl numim cuceritor de inimi, da, așa un poet cumva. Dacă ai avut de-a face sau ai de-a face cu un partener de genul ăsta și te-a dezamăgit continuu și te-a, nu știu, te-ai simțit umilit și tu ai continuat să dai sub pretextul că îl iubesc și îl iert. Aici se spune, deschideți capul ăla odată, că iubirea nu este despre a fi tu singurul care oferă. Iubirea este despre reciprocitate. Poate că de foarte multe ori ai trezit invidie în alte persoane care au văzut că chipurile de la distanță sau din afară, din exterior, relația ta se vede ca fiind perfectă, fiind minunată și așa mai departe. Ceea ce lăsăm să se vadă, dragii mei, în afara casei noastre sunt doar, hai să spunem, nu neapărat doar o mască, ci este doar dorința noastră și iluzia noastră de a trăi ceea ce vrem să arătăm. Da? E mult mai profund decât vă zic eu aici într-un cuvânt, însă acest mesaj de izolare ne vorbește despre este momentul să te deconectezi de lumea din jurul tău. Tu trebuie să te deconectezi ca să îți asculți cu adevărat inima, ce îți spune inima ta în legătură cu partenerul de viață. Pentru că tu, probabil, ai așa în mintea ta implantat că este sufletul tău geamăn, că tu îl iubești de nu mai poți și că ierți orice. Aici se spune, iartă-te pe tine, pentru că tu nu vrei să accepti faptul că ești într-o relație cu un jucător, cuceritor de inimi în afara casei. Deschideți mintea, pentru că trebuie să începi să înțelegi și trebuie să începi să iei nu decizii, ci să pui piciorul în prag, să pui limite. Devino independent pe picioarele tale și pe simțurile tale, pentru că tu știi, doar tu știi ce simți. Nu contează ce vrei să arăți în exterior. Tu știi ce simți. Întreabă-te de ce partenerul tău de viață nu flirtează cu tine și flirtează cu alții sau cu altele. De ce? Așa face un suflet geamăn din punctul tău de vedere? Orice suflet geamăn sau suflet pereche sau cum vreți voi să-l numiți, este aici ca să ne învețe niște lecții. Dacă tu ai de-a face cu un jucător, acest jucător vine să-ți arate lecția independenței și a știutului pus, a învățării, nu a știutului, a învățării pusului unor limite, da? Sau punerii unor limite sănătoase. Taie macarona odată, că nu mai de ce să mai stai să te înșele. Da.
Nu găsesc o altă variantă, îmi pare rău, dragii mei, nu este pentru toată lumea, da? Pentru cei singuri, unii dintre voi încă stați și plângeți după cineva care v-a părăsit sau, mă rog, o relație care s-a terminat, nu contează cum s-a terminat, că l-ai lăsat tu, că te-a lăsat el pe tine, nu contează. Ție ți se cere izolare, să te lămurești odată tu, ascultându-ți inima, da? Sufletul. De ce mai plângi, Domne, după omul ăla? De ce? Care e motivul? De ce nu-ți mai dai voie să cunoști alte persoane pentru că în sufletul tău s-a instalat singura frază care este instalată este omul ăla a fost sufletul meu. Da. Acum, Cinciul de cupe este cartea doliului în tarotul clasic. Dacă vorbim despre decesul acelei persoane, îmi pare rău, sincer, îmi pare foarte rău că ați trecut printr-o pierdere a unui suflet pereche, cu adevărat. Însă, ai de primit, în această viață mai ai de primit iubire. Nu se termină viața noastră în momentul în care moare persoana iubită. Știu, pare crud, pare rece din partea mea, pare foarte mult prea... Da, nu toată lumea e pregătită să audă adevărul crud în față sau cruzimea, între ghilimele, că eu nu vreau să fiu crudă, însă deschideți mintea. Viața ta nu s-a terminat odată cu decesul acelei persoane, tu trebuie să înveți să te ridici de la pământ, du-te, fă terapie, fă ceva, nu te izola, nu sta încuiat în casă plângând de ani de zile, nu știu când s-a întâmplat tragedia, ci pune mâna și acceptă faptul, iubește în continuare persoana aia, iubește imaginea și amintirile pe care le ai alături de acea persoană, însă tu trebuie să înveți să te repui pe picioare. Mai ai de primit în această viață, pentru că ai o ranchiună aici, ca și cum de ce n-a murit bețivul ăla al lui aia care o tot bate toată ziua și a murit al meu care era pâinea lui Dumnezeu. Eu înțeleg, este mintea umană, inima umană funcționează așa, da? Însă, iartă-ți gândurile astea, nu au sens în capul tău, nu au sens în viața ta, du-te și caută să te repui pe picioare. Du-te la terapie cu adevărat, încearcă să trăiești în pace cu imaginea acelei persoane și deschide-te din nou către iubire, pentru că ți se oferă aici ca și cum tu nu o primești. Avem un cavaler de cupe aici. Poate unii dintre voi, cei singuri, există cineva care încearcă aici să vă, nu neapărat să te cucerească, ci încearcă să te, nu știu, poate încearcă să te convingă, da? Să ai o relație cu el. Flirtează cu tine și tu nu, și nu, și nu, și nu, pe mine lasă-mă în pace că eu nu sunt pregătit sau pregătită. Da, nu vreau să vorbesc mai mult pentru că e suficient să înțeles ce vor să transmită aceste cărți. E posibil ca această persoană să fie un alt suflet pereche pentru tine, așa că în această viață nu venim doar cu un suflet pereche, dragii mei. Suflete pereche sunt peste tot. Nu neapărat trebuie să fie din punct de vedere amoros, însă, da. Deschideți-vă mintea. Avem muntele. Da, poate aici vorbim despre unii dintre voi, despre anumite hopuri. Acum treceți printr-un hop, este mai complicată perioada, însă veți reuși să ajungeți în vârf, da? Deci veți reuși să treceți peste. Trebuie să puneți și voi din partea voastră un efort, să depuneți un efort. Avem roata din nou, finaluri și noi începuturi.
E momentul să începi să finalizezi un ciclu și să deschizi un alt ciclu. Ești din acea roată despre care vorbeam. Și avem barca, o direcție și o călătorie. Pentru unii dintre voi, nu, aș spune pentru toți, aveți nevoie de o altă direcție, aveți nevoie să vă direcționați către altceva, mintea, gândurile, sufletul, nu știu, să faceți altfel lucrurile de acum înainte. Este o nouă călătorie la care sunteți invitați, dragii mei. Ca și cum vi se spune, îmbarcați-vă într-o nouă călătorie. Voi sunteți cârma în viața voastră. E ca și cum universul spune, știu că în momentul de față nu treci prin momente plăcute sau nu ești confortabil în viața ta, însă vei reuși să ieși de acolo. Tu va trebui să faci anumite eforturi, ca oricine. Nu ajungi nicăieri dacă nu depui eforturi, da? Așa că ești invitat la o nouă călătorie. La capătul cărților avem lupul. Lupul înseamnă alfa, lupul înseamnă independență, lupul înseamnă istețime, inteligență. Eu aș spune că ai toate calitățile astea, doar că tu nu crezi că ești un lup, tu crezi că ești... Sau poate unii credeți că sunteți lupi, însă credeți în mod greșit. Da? Alfa înseamnă conducător. Alfa înseamnă cel care pune limită, e cel care îl mușcă pe celălalt lup care îndrăznește să nu-l asculte. Nu neapărat, bine, în lumea animală, da, pentru a domina, pentru că de aia se numește alfa, însă în lumea umană, alfa înseamnă să știu cine sunt și să știu care sunt limitele mele. Nu îl las eu pe Xulescu să intre cu bocanci în viața mea și să-și bată joc de mine sau să mă minimizeze sau nu știu, da? Când știu cine sunt, când sunt o persoană independentă și știu cine sunt, nu las pe nimeni să mă înjosească. Mai departe, foarte, foarte tare ești la voi. De la leu încoace au ieșit, până la leu a fost liniște și pace și energii foarte, hai să le numim, fluide și plăcute, însă de la leu încoa destul de dure au fost etalările pentru ei, pentru voi toți. Întotdeauna este posibil să rescrii povestea. Dacă aici vorbim despre această poveste, ți se spune că poți să o rescrii. Tu ești cel care, uite, persoana asta are o piatră în mână și vrea să spargă această cochilie, nu știu cum să-i zic acum, melc, da? Melc de ăsta de mare. Îl sparge pentru că s-a săturat de aceeași muzică. Din acest melc ies note muzicale, nu știu dacă se poate observa. Puneți pauză și dați imaginea mai mare. Măriți imaginea pentru că e frumos ceea ce ne transmite. Dacă te-ai săturat de aceeași muzică, de aceeași placă, de aceeași viață, tu ești cel care poți să iei piatra și să spargi acel melc. Să-ți rescrii istoria, însă trebuie să o faci efortul, da? Tu ești cel care trebuie să facă efortul. Riscă-te, ți se spune, fie ploaie, fie vânt. Riscă-te să ieși în lume, riscă-te să începi, riscă-te să, nu știu, să nu te sperie, să nu te sperie absolut nimic. Caută curajul, îmi vine să spun. Multă lume nu iese afară din casă pentru că plouă. Și aici, chiar dacă acum ești într-o zonă complicată sau evenimente complicate în viața ta, mențineți curajul sau susțineți singur moralul și spui, eu pot, eu vreau să schimb povestea asta. Nu mai vreau așa, cel puțin. Apărăți poziția. Vorbim despre independență. N-ai cum să ajungi o persoană independentă dacă tu nu-ți aperi propria ta esență și propria ta poziție. După cum am zis, nu te mai lăsa în niciun fel înconjurat de persoane care nu sunt
nu că nu, da, care nu sunt benefice pentru tine însă, dar nu vorbim neapărat doar de persoane, vorbim și despre evenimente, vorbim și despre, nu știu, gânduri de ale tale, limitări de ale tale, da, dorințe de astea de a fi invidiat, deci scapă de toate astea, scapă de toate astea, apără-ți propria lumină, pentru că, după cum am spus, invidia să o ai ca energie pe lângă tine nu ți aduce niciun fel de beneficiu. La capătul cărților avem lasă-l să plece sau lasă situația să plece din tine, din viața ta. Avem o persoană care la fel ne arată ca și cum ar fi foarte îndurerată, în doliu. De ce? Pentru că abia, cred că și la leu a ieșit această, nu mai știu la ce zodie, nu contează. Pe capul acestei persoane are o bentiță din aia pe care ne-o puneam când ne murea cineva, da? De doliu. Lasă-l să plece, indiferent că vorbim despre o persoană care a decedat, indiferent că vorbim despre acel trecut, acele sentimente negative, acele eșecuri, nu contează, tot ceea ce te menține într-o stare de doliu și de plâns, lasă-l să plece din viața ta. Imaginează-ți că este un copac căruia îi dai foc și va dispărea când se va mistui în totalitate. Mie vine să spun că trebuie să te obligi într-un fel sau altul singur să renunți la anumite lucruri aici pe care nu-ți fac bine. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!